De ce mergeau dacii la moarte cântând? De ce construiau temple orientate exact spre soare, la fel ca Stonehenge, la fel ca piramidele? De ce zeul lor predica nemurirea sufletului cu 500 de ani înainte de Hristos? Răspunsul nu e în manualele de istorie. Răspunsul e cu 12.000 de ani mai vechi decât crezi. Înainte de Roma, înainte de Grecia, înainte de Egipt, a existat ceva. Un imperiu care cunoștea secretele cerului și ale morții. Un imperiu pe care oceanul l-a șters dintr-o singură lovitură. Dar cunoașterea lor nu a murit cu ei. A migrat, s-a ascuns, s-a strecurat prin milenii, prin Sumer, prin Egipt, prin pădurile întunecate ale Carpaților și a ajuns aici. În templele de piatră de la Sarmizegetusa, în cântecul dacului care mergea spre moarte zâmbind, în sângele vostru. Aceasta este povestea pe care nimeni nu v-a spus-o, povestea de dinaintea dacilor. Există o memorie mai veche decât orice carte scrisă. O memorie păstrată în mituri, în simboluri, în arhitectura templelor și în forma orașelor. O memorie pe care omenirea o poartă cu ea de mii de ani, fără să știe exact ce anume îți amintește. Doar că ceva, cândva, a fost pierdut. Ceva imens, ceva esențial. Platon a scris despre Atlantida în dialogurile sale Timaios și Critias, în jurul anului 360 înainte de Hristos, citând surse egiptene pe care le-a obținut prin intermediul lui Solon, marele legiuitor atenian. Preoții din Sais i-au spus lui Solon că Atena și Atlantida au purtat un război apocaliptic cu aproximativ 9000 de ani înaintea lui, adică în jurul anului 9600 înainte de Hristos, și că după victoria Atenei, Atlantida a fost înghițită de ocean într-o singură zi și o noapte de nenorocire. Generații întregi de oameni moderni au tratat această poveste ca pe o metaforă filosofică, o alegorie a hibrisului, a omului care se ridică prea sus și cade. Dar ce se întâmplă dacă Platon nu inventa nimic? Ce se întâmplă dacă transmitea cu fidelitatea unui copist conștiincios o memorie colectivă atât de veche încât devenise aproape de nerecunoscut? Ceea ce știm astăzi cu certitudine este că în jurul anului 10.000 până la 9.600 înainte de Hristos, planeta Pământ a trecut printr-o transformare dramatică. Ghețarii s-au topit cu o viteză neobișnuită. Nivelul oceanelor a crescut cu 10 de metri. Zone întregi de uscat au dispărut sub ape, inclusiv o bună parte din șelful continental atlantic. Civilizații care existau pe coastele de atunci au fost șterse fără urmă, exact în perioada pe care Platon o indica. Nu este speculație, este geologie. Dar Atlantida nu era o simplă insulă. Era centrul unui imperiu maritim vast, cu o organizare socială sofisticată, cu temple construite din pietre prețioase și un metal misterios numit oricalcum, probabil un aliaj de cupru cu proprietăți deosebite. Capitala sa era o minune arhitecturală, inele concentrice de apă și pământ, canale, poduri, porturi, un oraș planificat cu o precizie care depășea mult ceea ce considerăm noi posibil pentru acea epocă. Atlantienii nu erau simpli pescari sau culegători, erau navigatori de excepție, astronomi, metalurgi, agricultori avansați. Cunoșteau ciclurile cosmice, precesia echinocțiilor, rotația axei terestre pe parcursul a 26.000 de ani, cunoaștere pe care astronomia modernă a redescoperit-o abia în ultimele secole. Cunoșteau proprietățile plantelor, circuitul apelor subterane, geometria sacră care leagă punctele de putere ale Pământului. Și mai cunoșteau ceva esențial, că nimic nu durează pentru totdeauna, că ciclurile cosmice aduc nu doar anotimpuri, ci și ere, că după fiecare epocă de aur vine catastrofa și după catastrofă renașterea. De aceea, când semnele au venit, cu tremurele mici care prevesteau cel mare, vulcanii care tușeau, animalele care fugeau spre interior, cei mai înțelepți dintre ei nu au așteptat. Au luat ceea ce era de neînlocuit, semințele plantelor cultivate, instrumentele de navigație, tablele cu cunoașterea sacră și, cel mai important, oamenii care știau să citească acele table. Și au plecat.
Mesopotamia, în jurul anului 3500 până la 3000 înainte de Hristos, face ceva pe care istoria convențională îl numește miracol. Apare civilizația sumerienilor, complet formată, fără o perioadă vizibilă de evoluție graduală. Scrierea cuneiformă, sistemul de legi, matematica bazată pe numărul 60, din care noi avem și astăzi 60 de secunde, 60 de minute, 360 de grade, astronomia avansată, arhitectura templelor, sistemul de irigații, panteonul complex de zei. Totul apare brusc, ca și cum cineva ar fi aprins un întrerupător. Sumerologii s-au chinuit decenii întregi să explice această apariție fulgerătoare. Răspunsul oficial este că condițiile de mediu favorabile au permis acumularea rapidă de cunoaștere. Dar această explicație eludează tocmai ceea ce trebuie explicat. Cunoașterea nu se acumulează rapid, cunoașterea se transmite. Sumerienilor înșiși nu le părea deloc misterios de unde veneau cunoștințele lor. Ei aveau o explicație clară, consemnată în textele cuneiforme. Zeii lor, cei mai importanți, veneau din Apsu, abisul apelor primordiale. Cel mai venerat dintre aceștia era Enki, zeul înțelepciunii, al apelor și al artizanilor. Enki locuia sub ocean și urca periodic la suprafață pentru a îndruma pe oameni. Dar mai există o tradiție și mai explicită, povestea lui Oanes. Istoricul babilonian Berosus, scriind în secolul III înainte de Hristos și citând surse mult mai vechi, descria o ființă numită Oanes, care ieșea din golful Persic, îmbrăcată ca un pește, dar cu cap și picioare de om, și îi învăța pe oameni scrisul, știința, construcția orașelor, agricultura, legile. Ziua preda, noaptea se întorcea în apă. Ce era Oanes? O alegorie? O amintire distorsionată a unui navigator supraviețuitor al catastrofei atlantidene, ajuns pe coasta Mesopotamiei pe o corabie cu vele? Corabie care, văzută de la distanță, putea părea un pește uriaș? Un om în costum de protecție marină, incomprehensibil pentru ochii unor triburi neolitice? Mai există un detaliu fascinant: diluviul. Povestea potopului există în tradiția sumeriană cu sute de ani înainte de versiunea biblică. Eroul sumerian Utnapishtim este avertizat de zei, construiește o arcă, salvează semințele și animalele și supraviețuiește catastrofei apelor. Structura poveștii este identică cu cea biblică, pentru că ambele sunt ecouri ale aceleiași memorii colective, amintirea catastrofei care a scufundat Atlantida și a inundat coastele lumii cunoscute. Supraviețuitorii atlantideni care au ajuns în Mesopotamia au adus cu ei mai mult decât cunoaștere tehnică. Au adus o cosmologie, o înțelegere a lumii ca loc ordonat după legi divine, cu omul în centru ca intermediar între pământ și cer. Au adus ideea de templu ca axis mundi, punct de legătură între dimensiunile existenței. Ziguratul sumerian, cu treptele sale care urcă spre cer, nu este o invenție locală. Este amintirea unui munte sacru, scufundat acum sub ape. Și-au adus propriul sistem numeric, propria astronomie, propria medicină și, crucialmente, și-au adus proprii zei, care pe pământ nou au căpătat nume noi, dar au păstrat esența. Dacă există un loc pe pământ unde memoria atlantideană a supraviețuit cel mai complet, acel loc este Egipt. Nu Egiptul faraonilor clasici cu piramidele sale celebre, un Egipt mai vechi, mult mai vechi. Cercetătorul John Anthony West și geologul Robert Schoch au demonstrat prin analiza eroziunii hidraulice de pe corpul Marelui Sfinx că această sculptură monumentală a fost expusă la ploi abundente, un tip de climat care nu a existat în Egipt de cel puțin 7000 până la 9000 de ani. Cu alte cuvinte, Sfinxul este cu milenii mai vechi decât se credea oficial. El aparține unei civilizații care precede faraonii cu mii de ani. Cine a construit-o? Și mai important, de ce? Tradiția hermetică egipteană, conservată în textele templelor și în ceea ce a supraviețuit din cartea lui Tot, vorbește despre un timp primordial numit Zep Tepi, prima oară, o epocă de aur când zeii înșiși trăiau pe pământ și transmiteau cunoașterea sacră primilor oameni.
Această epocă s-a încheiat printr-o catastrofă, Marea Inundație, după care zeii au plecat, lăsând în urmă custozi ai cunoașterii, Shemsu-Hor, urmașii lui Horus, care au vegheat ca tradițiile să nu se piardă până când omenirea va fi din nou pregătită să le primească. Shemsu-Hor nu sunt mituri, sunt preoți reali, inițiați reali, supraviețuitori ai catastrofei sau urmașii lor direcți, care au construit în Egipt un sistem de transmitere hermetică a cunoașterii, ascunzând informațiile esențiale în simboluri, în proporțiile templelor, în mișcările rituale și în textele funerare. Piramidele de la Giza sunt în această perspectivă nu doar morminte regale, ele sunt calculatoare cosmice, construcții care înregistrează în piatră relațiile matematice dintre dimensiunile Pământului, distanța față de Soare, viteza luminii și ciclul de precesie al echinocțiilor. Sunt o arhivă a cunoașterii, construită să dureze nu sute, ci zeci de mii de ani, pentru că cei care le-au construit știau că ciclurile cosmice aduc perioade de haos și voiau ca cunoașterea să supraviețuiască oricărei catastrofe viitoare. Mitul lui Osiris este la rândul său o codificare a memoriei atlantidene. Osiris, cel care aduce civilizația, este ucis și dezmembrat, adică catastrofa, dar este reconstituit de Isis, adică transmiterea cunoașterii, și renaște ca Horus, adică noua civilizație. Moartea și reînvierea nu sunt alegorii morale simple, sunt o cosmologie a ciclurilor, a timpului care distruge și recrează iar și iar. Și în toată această cosmologie există un fir care leagă Egiptul de ceea ce va deveni mai târziu spiritualitatea carpatică, ideea că sufletul uman este nemuritor, că moartea trupului nu este capătul existenței, ci o trecere, că există o dimensiune în care conștiința continuă. Cartea morților egipteană este în esență un ghid de navigare prin existența post-mortem, un GPS pentru suflet. Această idee revoluționară, profundă, profund consolatoare, nu apare independent în Egipt, în Grecia orfică și la getodaci. Apare din aceeași sursă. Al treilea mare val de migrație atlantideană nu a mers spre căldura Orientului. A mers spre nord, spre pădurile și munții Europei centrale și de est și a găsit acolo ceva pe care celelalte destinații nu-l aveau, un pământ izolat natural, apărat de munți, bogat în apă dulce, metale și păduri, populat de oameni care trăiseră în contact profund cu natura de zeci de milenii. Grecii știau despre această zonă. O numeau Hiperbore. balcanică și zona carpatică. Din traci s-au diferențiat geții și dacii, ramura nordică, cea mai viguroasă spiritual, care a dat lumii pe Zamolxis.
Zamolxis este una dintre cele mai enigmatice figuri ale lumii antice. Herodot îl menționează cu o combinație de fascinație și neîncredere. Geții credeau că sunt nemuritori și că moartea nu este decât o trecere la Zamolxis, zeul lor cu care vor trăi veșnic. Dar există și o altă tradiție despre Zamolxis, pe care Herodot o menționează fără să o creadă pe deplin, că Zamolxis a fost un om real, un om excepțional, un inițiat care a trăit probabil în jurul anului 600 până la 500 înainte de Hristos. Se spune că a fost sclav și discipol al lui Pitagora în Grecia, că s-a întors la geți, că a trăit timp de 3 ani într-o încăpere subterană și că a reapărut la suprafață la capătul celor 3 ani, convingând tribul că a murit și a înviat și că poate arăta și altora calea spre nemurire. Pitagora însuși nu era o minte obișnuită. El era un inițiat în misterele orfice egipteane și, probabil, în tradiții mult mai vechi. Doctrinele sale fundamentale, că sufletul este nemuritor și trece prin mai multe existențe, că universul este structurat matematic, că muzica și geometria sacră sunt chei de acces la realitatea profundă, sunt exact doctrinele care apar în misterele atlantidene hiperboreene. Zamolxis nu a inventat spiritualitatea dacilor. El a reactivat o cunoaștere mai veche, pe care poporul său o mai păstra parțial, dar care se ștergea sub presiunea timpului și a vicisitudinilor istorice. El a readus cunoașterea atlantideană în forma ei pură, revitalizând o tradiție care altfel s-ar fi pierdut. De aceea dacii aveau preoți, ctistai sau pileații, cei cu căciuli, o clasă sacerdotală dedicată exclusiv cunoașterii și medierii cu divinul. De aceea templele lor de la Sarmizegetusa Regia erau construite după principii astronomice precise, cu sanctuarele circulare orientate spre răsăritul soarelui la solstițiu și echinocțiu. De aceea Sarmizegetusa nu era doar o cetate, era un observator cosmic, un centru de calcul astronomic, un loc în care cunoașterea cerului se traducea în lege și ritual pe pământ. Există un fenomen remarcabil în Europa preistorică pe care istoricii îl tratează de obicei ca pe o serie de dezvoltări independente și paralele, construcția monumentelor megalitice. Stonehenge în Anglia, Karnak în Franța, Göbekli Tepe în Turcia, sanctuarele circulare de la Sarmizegetusa. Toate sunt orientate astronomic. Toate folosesc principii geometrice identice, toate au fost construite în perioade similare sau în continuitate culturală care poate fi urmărită. Toate serveau ca puncte de contact între omenire și cosmos, locuri în care preoții astronomi citeau mișcarea corpurilor cerești și traduceau aceste mișcări în calendar agricol, în ritual social, în înțelepciune spirituală. Nu este o coincidență. Este dovada unui substrat cultural comun, o rețea de cunoaștere care se întindea de la insulele britanice până în Carpați, o coine sacerdotală care împărtășea principii, metode și, probabil, o origine comună. Sanctuarele dacice de la Sarmizegetusa sunt remarcabile nu doar prin dimensiunile lor, ci prin precizia lor. Marele sanctuar circular cu coloanele sale de andezit și calcar era un calculator al anilor cosmici. Aranjamentul coloanelor codifică cicluri astronomice complexe, ciclul Saros al eclipselor, calendarul solar și lunar sincronizat, precesia echinocțiilor. Cei care l-au construit cunoșteau nu doar astronomia elementară, ci și matematica avansată a timpului cosmic. Această cunoaștere nu se inventează în câteva generații, se moștenește și ea vine, prin firul subteran al tradiției, dintr-un timp când omenirea era mai tânără, dar mai conectată cu ritmurile profunde ale Universului. Dacă există un singur element care distinge spiritualitatea getodacă de toate religiile contemporane ei, acesta este certitudinea nemuririi sufletului. Nu speranța, nu credința în sens de pariu existențial. Certitudinea. Dacii nu credeau că vor supraviețui morții. Ei știau. Și această cunoaștere schimba totul. Relația cu moartea, cu viața, cu valoarea unui om. De aceea, la ospețele dacilor, conform tradiției grecești, era un obicei uluitor. În loc de toasturi în cinstea celor vii, ei plângeau la nașterea unui copil, gândindu-se la suferințele care îl așteptau și se bucurau la moartea unuia, felicitând sufletul care scăpa din închisoarea trupului. Iar dacă un om important era pe moarte, îi transmiteau lui Zamolxis rugăciunile lor, pentru că el urma să ajungă curând la zeul lor și putea mijloci direct. Dacii mergeau la moarte cântând:
nu cu resemnare stoică, nu cu fanatism disperat, ci cu o seninătate pe care romanii, oamenii cei mai militari ai lumii antice, o găseau de neînțeles și, în secret, o admirau. Această certitudine a nemuririi nu era o doctrină populară improvizată. Era cunoaștere ezaotică, cunoaștere pe care Zamolxis și înaintașii lui o dețineau și o transmiteau selectiv în misterele lor. La fel cum misterele eleusine grecești, misterele osiriace egiptene și tradițiile orfice transmitau în esență aceeași certitudine, că sufletul este mai real decât trupul, că moartea este o iluzie, că existența continuă dincolo de orice catastrofă, inclusiv catastrofa personală a morții. Toate aceste mistere provin din același izvor primordial. Traian a cucerit Dacia în 106 dhr, a distrus Sarmizegetusa, a ucis sau a risipit clasa preoțească, a transportat sute de mii de daci în sclavie prin întreg imperiul, a colonizat pământul dacic cu populația adusă din toate colțurile lumii romane. Părea un capăt. Dar cunoașterea nu moare cu templele. Ea se retrage, intră în subteran, supraviețuiește în leac și de scântec, în forma casei și în orientarea ei față de soare, în simbolul încastrat în lemnul de pe poartă, în costumul popular cu soarele și spiralele brodate pe mânecă. Supraviețuiește în colinda de Crăciun care vorbește în cod despre nașterea luminii în mijlocul iernii, tema solstițiului mai veche decât creștinismul cu milenii. Supraviețuiește în Miorița, bazmul în care moartea este o nuntă cosmică, exact viziunea dacică. Supraviețuiește în noi. Fiecare dintre noi care s-a născut pe pământul acesta carpatic poartă în sine, la un nivel mai profund decât limba sau istoria, amprenta acestui fir lung. Nu ca o nostalgie romantică, ca o realitate biologică, culturală și, poate, spirituală. Getodacii nu au dispărut. S-au transformat, au absorbit Roma și au fost absorbiți de ea, au trecut prin valuri de migrații și cuceriri, au adoptat creștinismul și i-au dat o coloratură aparte, mai mistică, mai legată de natură, mai apropiată de ideea că divinul nu este deasupra lumii, ci în inima ei. Și undeva, în acel loc din noi, unde nu ajunge nici politica, nici istoria rescrisă, nici uitarea, mai pâlpâie o flacără veche, flacăra unui popor care știa că sufletul nu moare, că pământul e sacru, că cerul și pământul comunică prin oameni care au ochi să vadă. Această flacără este moștenirea noastră. Nu uitați de unde veniți.